Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou video și este un video cu Ryzen pe serverul MC, sunt mai activ și România Tutor. Aici suntem cu Nicolas. Salut! Ok. Și noi să vedem ce facem. Aici mi-am făcut niște chestii. Textura lui text. Da. Ia. Hai, eu am mai făcut ceva chestii și am mai jucat. Deci la rank V. Și ce vrei să facem acum? O, rank I. Oh, imediat mă întrești. Diamante! Diamante, diamante, dia. Ok. Azi am plictisitor numai să nu mai... Dar las ca să ne lucrăm și la casă. Numai că vreau un pic să mai fac câțiva bani. Am ajuns la rankul 3. Eu vreau acolo. Și eu. Trebuie să faci tot alfabetul ăsta. Rankul 5. Da, după aia cuvinte cu A, cu B, cu C, cu D, cu F, cu la. Deci la Z, nu mai avea la Z. Trebuie să ajungem până la 3. Terminăm. Când mă gândesc. Numai mă gândesc că ai de lucrat la un din asta. Mamă, aproape mi-e full inventarul. Și o să vă lăsăm și IP. Da, o să vă lăsăm și link în descriere de la server. Server MCX pe mine cravlinuță românia.ro. Da, ai eu. Da, ăla e numai la G. Noi azi am început să ne jucăm și am ajuns deja unde suntem. Este fly? Nu știu. Dacă nu mai e pickaxe, scrie kit pickaxe. Nu știu. Mamă, aproape mi-e full inventarul cu lapizi. Nu se face ușor. Da, că am nevoie de 10 milioane. de să câți bani am eu? Am ceva bani. 1.500.000. Dar numai 3 milioane, ce fac cu ei? Mi-e dai mie. Diamantele să le vând? Se vând toate diamante, toate astea. Eu le vând ca să ajung, ca să fac bani și să îmi fac casa faină. Și plotul, mai bine zis, fain. Da, eu am ceva bani, am de 3 milioane și o să-mi iau lemn. Lemn am eu cât vrei. Lemnul, nu. Dar o să un lemn. Lemn? Nu știu, eu nu mai țin minte cât am dat la show. De cât timp filmăm? Stai să 4 minute. Mi-am setat o oră, eu mi-am setat o oră și nu știu cât. Sper să filmez, pot să filmez mai mult. Da, e n-are bendit, i-am spune. Dar pot să setez acolo cât să filmez mai mult sau mai puțin. Este. Cine? Ai un set așa o foarte repede. Îi dai clipul la The Link. Sau ai o de nope. Ce? Oare are șope? Are până 8. Întreabă-l ce pickaxe ai.
Are he. Zi să ți-l dai un pic să-l vezi, că filmăm. Nu merge. Nu merge pickaxe-ul. Nu, are hack înseamnă. Dar cum arată pickaxe-ul? Strălucește? Nu dau shot. Strălucește pickaxe-ul? Sau e din ăla normal? Dacă strălucește... Am dat un băiat așa. Miraș. Aseară mie nu m-a mai mers prizonul. Ești eu? Da. Ce level ai? 40. 60. Cât ai? 60. Mă duc să vând. Câți bani fac? Așa mă zic, omul să ies sohă mea. Așa e. Mamă, mai trebuie 500 de... sau 5 milioane mai trebuie ca să avansez. Mie-mi spui, mie-mi 10 milioane. Și aici azi numai eu minez. Că nu mai văd pe nimeni. Ah! Care îmi dă și mie? 1 milion. Cine-i dă la 1 milion, mă? Nimeni. Aș fi eu făind de ăla, i-aș da. Dar hai, am ajuns la shop să văd ce pot cumpăra. Mă, să știi, am merge bine cu shader-ul. Am un shader de asta în filmele. Ok. Uite bani. Este cabel de vânzare. Ăla vrea 1 milion și dar nici nu dă un pickaxe, că i-am scris. Cabel putem să mergem la Warp A și ne-l facem noi. Dacă am găsit așa ceva și pe survival. Ce survival? Survival, așa, simplu. Cred că am fi boss. Ce level ai? 42, dar eu mă la stop. Eu îmi fac. Eu am 62. Este pickaxe la shop? Nu știu. Eu mă duc la home. Mi-am luat lemn. Cât? 2 stacuri de alea Watchman. Și eu mi-am luat odată 10 stacuri Rockwood nefăcute. O scris la Halosu, cum mă întorc la minat? Și să vezi ăla de la free. Am full inventarul. Andiamo a Halos. Buona vittoria. Halosu, mă. Ah no. Am înțeles Halos. War... Mamă.